es la única mujer, la que en este mundo yo prefiero. Gata și putem începe oficierea căsătoriei civile. Acești doi tineri care așteaptă cu nerăbdare să ajungă la masa mare. După aceea e treaba lor ce vor face. Se bate gâtul și mâine de mână. Deci sunteți gata, da? Sunteți hotărâți. La întrebările la care vi se vor pune, veți răspunde prin da sau nu. S-a constatat că nu sunt opoziții la căsătorie. Îi mai dau un termen 2 secunde să văd dacă e ceva care poate spune ceva. Cetățene Croitor Naces, de bună voie și nesenime, ei căsătorie pe cetățeana Barariu Iuliana Gina. Da. Așa, bărbate, mă gândeam că o bâlbăi. Cetățeana Barariu Iuliana Gina, de bună voie și ei căsătorie pe cetățeanul Croitorul Narcis? Da. Dar eu știu ce spus treaba asta, că am la Bosani de asta. S-a constatat că au fost îndeplinite condițiile de lege pentru încheierea căsătoriei, făcându-vă cunoscute câteva dispoziții în Constituție și Codul Familiei. Familia se întemeiază pe căsătoria liber consimțită între soți, pe egalitatea acestora și pe dreptul în datoria părinților de a asigura creșterea, educația și instruirea copiilor. Deci instruirea copiilor, da? Relațiile de familie se bazează pe prietenie și afecțiune reciprocă între membrii ei, care sunt datori să-și acorde una altuia sprijin moral și material. Soții hotărâți de comun acord în tot ceea ce privește căsătoria. În urma consimțământului dumneavoastră liber exprimat, vă declar căsătoriți. Și vă felicit. Puteți să felicitați dumneavoastră. Aplaudându-i. Felicitări urmate de o strângere de mână și vă veți multă sănătate, fericire, bucurie, casă de piatră și tot ce vă doriți în viață să se realizeze. Mulțumim. Luați exemplu părinților dumneavoastră și nănașilor dumneavoastră, părinții spirituali. Trebuie să-i nu i dus de bomboane aici, așteptat. Așteptat la primărie, vine la bomboane. Croitor Iuliana Gina. Cine de papică? Nu da Bostan și acolo mai pe capă, spune. Nu cercem, nu? Să spune pe Cuba să mă... Unde?
Cuiți dragi doi ochișori, are două sărbători, da. Două sărbători odată, ochii mândrei ori de fată, da. Da, și acum apropiați-vă, veți primi certificatul de căsătorie care stă ca act la baza căsătoriei noastre și totodată, punem la figură când coretează, totodată vă vedeți casă de piatră, să ne faceți cinste comunii bosanci, să respectați părinții dumneavoastră, să respectați nașii noastre părinții spirituali, să nu uitați din natalitatea comunii bosanci care este în mare descreștere, nădejde la dumneavoastră, eu unul n-am ce mai spus mai departe și vă urez mare succes la masa și nunta dumneavoastră pe care veți avea-o în continuare în această zi, mâine și poimâine, așa mai departe. Mulțumim frumos. Acum puteți să sărutați mireasa domnul Mire, că știu până acum n-ați avut ocazia și nu vă dă voi legea. Cam scurt, măi, știa mai mult. Dacă vă intimidați, pe drum să vă sărutați, da. Coperiți-vă ușor cu mirozmele de flori, da. Cumpărați, cumpărați flori frumoase, flori de dor. Bucurați, bucurați cele două sărbători. Cumpărați, cumpărați flori frumoase, flori de dor. Bucurați, bucurați cei doi ochi prea iubitori. Cuiți dragi doi ochișori, are două sărbători, da. Două sărbători odată, ochii mândrei ori de fată, da. Nu-i mai dulce niciun vers, nici o stea în univers, da. Decât ochii îndrăgiți, decât ochii fericiți, da. Cumpărați, cumpărați flori frumoase, flori de dor. Bucurați, bucurați cele două sărbători. Cumpărați, cumpărați flori frumoase, flori de dor. Bucurați, bucurați cei doi ochi prea iubitori. Cumpărați, cumpărați flori frumoase, flori de dor. Bucurați, bucurați cele două sărbători. Cumpărați, cumpărați flori frumoase, flori de dor. Bucurați, bucurați cei doi ochi prea iubitori. Bucurați, bucurați cele două sărbători. Bucurați, bucurați cei doi ochi prea iubitori.